Gândește mami tu acolo. Nu e bun, tati. Mama, ce faci acolo, liși pe tati tu? De ce liși pe tati tu acolo? De ce? De ce liși pe tati? Ți-e foame? De ce? Hai zi, mami! Așa, mama, bravo! Cum chiui tu acolo? Așa, tu, mami, tu, drăguța lui mama! Așa? Și mai cum? Și mai cum, mami? Hai! Așa! Așa, așa! Toată lumea se oprește să uite la aproape. Așa! Bravo!